Salutare și bine v-am găsit la un episod din Total War, Rome 2. Astăzi va trebui să ne continuăm campania și să vedem cum ne putem stabili noi pe aici prin provincii. Putem crea probleme pe aici? Cred că am putea să creăm ceva probleme. Vom vedea imediat. Evident, agentul meu a fost rănit. Sincer, mă așteptam la ceva de genul. Totuși, eu am aici o flotă pe care aș putea să o trimit către un teritoriu mai mic. Alexandria este un teritoriu destul de mare. În schimb, aici este o insulă pe care cred că mă pot instala fără cine știe ce probleme. Da. Ar fi o idee să mă instalez pe acolo. Iar aici, în teritoriu, cred că vom putea face mici modificări. Shrine of Minerva. Nu sună rău. Comerț. Și cred că lucrurile vor merge bine. Ok, am eșuat, dar nu cumplit. Așa, avem pe aici ceva trupe care nu fac mare lucru. Ce este decent în opinia mea? Se putea mai rău? Uite, acum trebuie să mă duc până aici, pentru că aici avem mici probleme. Trebuie să liniștim populația. Probabil din cauza că teritoriul ăsta a fost afectat. Da, cu siguranță teritoriul ăsta a fost afectat. Deci va trebui reparat tura viitoare. Totuși, momentan să încheiem tura. We will come for you in the night and nothing will live. Not one creature. That is our war. Bun, se pare că băieții ăștia ne-au declarat război, dar cred că îi putem elimina relativ rapid. Bun, Tier 1 economy. Probleme cu sclavii. Bun, și îmi trimit agentul ușor-ușor către inamici. Acum vom merge în direcția asta. Iar armata mea va pleca și ea relativ curând. Între timp, trebuie să îmbunătățim teritoriul. Și vom avea nevoie de ceva bani. Deci ar fi bine să mă asigur că voi avea un profit corespunzător. Cohort Barracks. Ok, probabil va trebui să mă concentrez pe treaba asta. Două secunde. Nu știu exact ce research voi avea eu nevoie. Cohort Organization. Ok, să ne uităm. 12 ture va dura toată nebunia asta, dar cred că o vom putea obține fără probleme. Între timp, Shrine of Minerva. Clădirea asta trebuie demolată. Clădirea asta momentan cred că va rămâne ceva de genul.
Clădirea asta la fel o vom demola și vom construi altceva acolo. Să mă mai uit. Probabil pe aici am mai putea construi diverse lucruri. De fapt aici nu voi construi Shrine of Minerva. Voi merge cu Temple of Neptune. Aici în schimb. Cred că voi vedea ce altceva mai pot construi. Market Settlement. Nu sună groaznic. Teritoriul ăsta la fel trebuie îmbunătățit. Trebuie să convertim regiunea. Așa, iar acum... Să ne uităm unde este flota noastră. Și să văd dacă facțiunea astralaltă este puțin mai mică. Băieții ăștia cred că ocupă destule teritorii. S-ar putea să nu fie o idee fantastic de bună să mă pun cu ei. Dar cred că au pe aici niște amici care nu reprezintă așa un pericol. Teoretic, dacă voi ajunge prin zonă, voi putea vedea un teritoriu care poate să fie ocupat. Dar nasol este că trebuie să studiez zona. Teritoriul ăsta este împărțit între niște facțiuni destul de mari. Aici, probabil, va trebui să mai aduc și eu niște trupe. Ia să mă uit. Avem ceva chestii de făcut. Armata asta se va mișca până aici. Și din păcate nu putem recruta unități. Deci probabil vom mai aștepta o tură. Deci la fel nu pot recruta unități. Dar armata asta are ceva trupe, deci vom avansa. Și acum să încheiem tura. Bun, agentul meu a fost expus. Foarte bine. Între timp, eu trebuie să rezolv alte probleme. După cum știți, aici avem parte de o răscoală. Teritoriul ăla s-a gândit să se pună cu mine. Îmi voi trimite trupele până aici. Și de aici voi recruta niște unități mai ieftine. Nu de alta, dar mă vor ajuta. Provinciile astea trebuie îmbunătățite. O să dureze puțin, dar cred că vom face o treabă decentă. Teritoriile astea își revin. Și își revin destul de rapid. Între timp, eu va trebui să mă asigur că nu vom avea alte probleme. Așa. Pe aici mai convertim niște clădiri. Pare să fie o idee decentă. Și deja rămân fără bani. Și încă n-am terminat de convertit toate clădirile. Putem sabota orașul? Nu putem sabota orașul. Yes.
Bun, aș putea să le declar război. Dar nu știu exact ca facțiune cât de mari sunt. Nu aștept să fie absolut ridicol de mari. Dar uite, băieții ăștia cu siguranță sunt destul de mici. Așa că voi merge după ei. Rodos. Asta e o facțiune mică. Cred că vom putea captura provincia asta. Și vom putea să ne extindem de acolo. Nu sună groaznic. Între timp, trebuie să mai trimit agenții. Și să scap de mercenari, pentru că nu voi avea nevoie de ei. Să venim în direcția asta. Legiunea a patra. Legiunea a patra se va mișca. Legiunea a întâi stă pe aici și recrutează trupe. Legiunea a cincea la fel va sta. Momentan nu are nimic de făcut. Și cred că la capitolul ăsta am făcut tot ce puteam face, deci voi încheia din nou tura. Ok, participăm la un banchet rival. Nu le voi declara război, nu pare fi cea mai înțeleaptă decizie. În schimb, îi voi ataca pe băieții ăștia, deși au o armată destul de serioasă pe acolo. Mă aștept să le pot face față. Poate tura viitoare le voi face față. Ia să ne uităm pe aici. At your command. Și cred că îi putem ataca. Da, cu siguranță îi putem ataca și le putem distruge armata. Le vom ucide oamenii. Iar acum vom pleca după ei. Nu are rost să-i păstrez pe aici. Vreau să-i elimin și să le iau provinciile. Bun, aici cred că mai au o armată destul de serioasă. Dar evident mă voi ocupa eu de ei. Mai ales că am suficienți bani încât să combin anumite trupe și să aduc mercenari în schimb. Deci armata mea în general va fi la putere maximă. Să ne apropiem de oraș și să le asasinăm regele. Foarte bine. Tocmai le-am asasinat regele. Come, come. Let me hear your talk. I warn you, I have no stomach for the meek or nice. Ok, s-ar putea să dureze încă puțin. Eu am pe aici o armată care va veni și ea prin zonă. Acum nu cred că vor mai putea face cine știe ce. Totuși, eu să mă concentrez pe provinciile astea. Cred că prin Italia mai pot îmbunătăți clădiri. Jular.
Ok, pot face bijuterii. Nu o să spun nu la așa ceva, o să fie niște bani destul de buni. Pe aici va trebui să convertesc niște clădiri și să repar alte clădiri. Plus că va trebui să dărâm o mulțime de clădiri, deci va fi o întreagă aventură. Și în general lucrurile chiar se vor pune ușor, ușor la punct. Totuși, eu să închei tura. Bun, rezolvăm lupta automat. Nu prea are sens să mă chinui prea mult. Bun. Am câștigat ceva influență. Iar acum să le luăm băieților ăstora provinciile. Extraordinar. Ready for further orders. Și mai luăm ceva bani din provinciile lor. Aici un general. Evident, îl putem asasina fără cine știe ce efort. Și acum mai o singură provincie. Nu vor să facem pace. Sincer, nici nu aș face pace cu ei. Acum îi vom asedia. Și vom construi diverse echipamente. Continuăm asediul. Iar tura viitoare va veni armata mea cea mare. Și le vom lua provincia definitiv. În schimb, flota mea trebuie în sfârșit să captureze o provincie. Băieții ăștia nu au aliați. Ok, nu cred că am neapărat cum să le fac ceva în situația curentă. Voi găsi eu o soluție pentru problema asta. Sper. Totuși, între timp, propagandă culturală. Town Blacksmith. Sună bine. Le otrăvim fântânile. Și în principal le creăm o mulțime de probleme. În principal asta vreau să fie șmecheria mea. Și să ne uităm pe aici. Asasinarea s-ar putea să fie destul de utilă. Și în general trebuie să-mi pun toți oamenii la treabă. Deși uneori s-ar putea să nu am fantastic de mulți bani, trebuie să-i folosesc pe toți. Iar agenții mei vor deveni puțin mai buni de fiecare dată. Și acum să închei tura. Bun. Ținând cont că ei ies după noi,
Cred că aș putea să mă retrag. Sau aș putea să mă lupt eu personal, totuși. Cred că mă voi putea retrage. In honor, I come bearing gifts. And why do you move away in such a fashion? Make client state. Sună bine. Peace is not an easy word. Warriors speak of honor and glory, but you have little of them left. Bun. You serve the gods and your people well with this agreement. I will make sacrifice in thanks of it. Ok, se pare că am primit un nou obiectiv. Interesant. Totuși eu am aici o legiune care va trebui să se miște. Continuăm asediul. That path is blocked. Besieging settlement. Toți oamenii ăștia au venit. Și rezolvăm lupta chiar acum. Ne alegem și cu o sumă destul de bună. Am eliminat o facțiune. Ce-i drept va trebui să reparăm provinciile astea? Asta o să fie partea mai dificilă. Dar cred că ne vom descurca noi. Sper. Totuși, am făcut o treabă destul de grozavă. Mai trebuie să luăm câteva provincii. Deținem controlul într-un teritoriu fără ca măcar să mă chinui eu prea tare, adică totuși nu mi-aparține teritoriul ăsta și totuși am putere peste el. S-ar putea să fie nevoie să mai aduc aici o flotă. E clar că voi aduce o armată în primul rând. Ok, ne mișcăm armata până aici. Și de aici cred că vom face rost de niște trupe mai serioase. Putem sabota orașul? Evident că vom putea. Legiunea italică. Vor mai primi niște puncte pe aici. În general, băieții ăștia vor merge și vor crea probleme. Foarte bine. Între timp, creăm alte probleme. Noi totuși să avansăm pe aici cu toate nebuniile astea. Propagandă și tot felul de chestii. De aici mai aducem niște trupe pentru că vom ocupa provincia asta mai devreme sau mai târziu. Le vom supăra oarecum generalii și le vom crea probleme serioase.
Așa, foarte bine. Și cred că am făcut aproape tot ce puteam face. Ceva de genul. Între timp mai am o groază de bani pe care îi pot investi. Și aș prefera să investesc în provinciile mele încât să scot un profit mai serios. Să ne uităm pe aici. Cultura, comerț. Cred că mai pot scoate ceva din cultură. Și din industrie, cu siguranță, voi mai putea scoate câte ceva. Cam așa pe aici. Pe aici, în schimb, ne putem concentra. Și vom putea îmbunătăți mai departe teritoriile. De aici putem construi o suburbie. Decent. Și cred că acum chiar vom scoate o sumă extraordinar de bună. Iar noi putem încheia tura liniștiți. Bun. Mi-a murit un veteran. Ceea ce este destul de interesant. Cei drept era și bătrân. Ia să ne uităm aici care este faza. Ok, o înmormântare publică. Sună decent. Să ne uităm unde am avea noi nevoie de un festin. Pe aici. Și cu cine aș vrea eu să mă înțeleg mai bine? Cu poporul ăsta. Nu de alta, dar i-am cam capturat. Și oarecum trebuie să mă înțeleg bine cu ei. Așa, pe aici mai am oameni care pot face diverse lucruri. Uite, aici, spre exemplu, lucrurile nu merg fantastic de bine. Ei bine, cred că acum totul merge mult, mult mai bine. Dar, din păcate, cred că aici se încheie și episodul nostru. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare cu un episod. Pa, pa!